Colectarea colostrului. Un ghid pentru părinți. Știai că în timpul sarcinii, corpul tău începe să producă primul lapte pentru bebelușul tău? Acesta se numește colostru. A învăța să recoltezi manual colostrul înainte de naștere poate fi extrem de benefic. În acest videoclip îți vom arăta pas cu pas cum să colectezi colostrul, primul lapte produs de corpul tău pentru bebeluș. Laptele matern este unic pentru bebelușul tău. Acesta este plin de bacterii benefice care protejează și îi întăresc sistemul imunitar. Pe măsură ce bebelușul crește, laptele își modifică compoziția pentru a-i satisface nevoile. Laptele este mai mult decât hrană. Acesta oferă protecție și iubire. Unele mame sau părinți aleg să colecteze colostru înainte de nașterea bebelușului. Majoritatea mamelor și părinților pot face acest lucru pentru a se simți mai încrezători. Colectarea colostrului în timpul sarcinii poate fi deosebit de utilă dacă mama sau bebelușul au o afecțiune medicală. Discute cu moașa sau cu un specialist pentru a primi mai multe sfaturi. De obicei, recoltarea poate începe în jurul săptămânii 36-37 de sarcină, însă este important să te consulți mai întâi cu moașa sau un specialist. Înainte de a începe, ia câteva momente pentru a te pregăti. Asigură-te că ți-ai spălat mâinile și ai la îndemână materialele necesare. Vei avea nevoie de o siringă sterilă, o cană sau un recipient mic pentru a colecta colostrul. Poți face o baie, să asculți muzică, să te uiți la pozele de la ecografie sau să vorbești cu bebelușul tău. Acest lucru te va ajuta să te relaxezi și să creezi o conexiune cu bebelușul. Acum, hai să vedem care sunt pașii pentru colectarea colostrului. 1. Începe prin a masa ușor sânul sau pieptul, mângâiind sau frământând delicat, în funcție de ce îți este mai confortabil, timp de câteva minute. 2. Formează un C cu degetul mare și arătătorul și poziționează-le la aproximativ 2-3 cm de mamelon. 3. Apasă ușor degetul mare și arătătorul și menține presiunea câteva secunde, apoi eliberează încet. Ai răbdare, în primele zile colostrul nu se va scurge imediat. Când începe să se scurgă, vei observa picături mici la vârful mamelonului. Uneori poate fi nevoie să îți miști ușor degetele înainte sau înapoi. Important este să găsești locul potrivit. 4. Colectează picăturile de colostru într-o seringă sterilă, o cană sau un recipient mic. Dacă folosești o seringă, plasează vârful acesteia la capătul mamelonului și trage pistonul înapoi. 5. Când fluxul încetinește, rotește ușor degetul mare și arătătorul în jurul sânului sau pieptului pentru a stimula o altă zonă. Apasă și eliberează delicat până când vezi din nou mici picături de colostru la vârful mamelonului. 6. După ce ai terminat cu un sân, treci la celălalt. Cel mai important este să găsești locul potrivit. Evită să-ți alunece degetele pe piele ca să previi orice disconfort sau vânătăi. 7. După naștere, dacă dorești, poți continua să recoltezi laptele manual. Acest lucru poate fi util pentru a stimula bebelușul somnoros să mănânce, pentru a-ți elibera sânii plini sau pentru a-i da lapte atunci când nu poate suge direct. Pe măsură ce colostrul se transformă în lapte matur, acesta se va scurge mai ușor. Poți colecta colostru de 2 ori pe zi, câte 5-10 minute pe sesiune. Oprește-te dacă simți vreun disconfort. Este normal ca cantitatea de colostru să varieze de la o sesiune la alta. După ce ai terminat, etichetează seringa cu numele tău, data nașterii, data și ora recoltării. Numerotează seringele pentru a ști în ce ordine au fost colectate. Dacă ai colectat o cantitate mică, poți folosi aceeași seringă la următoarea sesiune. Păstrează seringa într-un recipient sigilat în partea din spate a frigiderului până la 24 de ore. După aceea, este indicat să o congelezi până la următoarea utilizare. Dacă vei naște în spital, poți aduce o parte din colostru cu tine. Cel mai bine este să folosești o cutie termoizolantă sau o geantă cu 2 pastile de răcire. Așează o pastilă de răcire în partea de jos, colostrul congelat în mijloc și a doua pastilă deasupra.
Odată ajunse la spital, roagă moașa să-l pună în congelator pentru a-l păstra până la momentul utilizării. Dacă nu îl folosești la spital, ia-l acasă. După naștere, poți folosi colostrul colectat. Îl poți oferi bebelușului cu un deget curat, o linguriță sterilizată sau o cană mică. Colostrul colectat în timpul sarcinii poate fi extrem de util în primele zile, în timp ce tu și bebelușul vă obișnuiți cu alăptarea. Dacă ai întrebări sau nelămuriri, discută cu moașa, medicul sau un consultant în alăptare. Colectarea colostrului trebuie să fie mereu confortabilă și sigură. Pentru mai multe informații, discută cu moașa, medicul sau un consultant în alăptare sau accesează site-ul nostru.